Salutare, suntem la Oradea împreună cu Andrei Bondar. Mulți dintre voi s-ar putea să-l cunoașteți deja. Salut, Andrei! Salutare! Am venit astăzi să așteptăm porumbei de dimineață de la etapa de Torox Semicloș, cea de-a doua etapă de viteză din Bihor. La prima etapă, Andrei, ai avut o bucurie, putem spune, și felicitări pentru locurile 1, 2, 6, 9 și 10, dacă nu greșesc. Da, mulțumesc frumos. Da, o etapă de vis, să zice, cu sosiri în primii 10-5 porumbei. Sincer, nu mă așteptam atât de tare, fiind prima etapă, nu prea m-am antrenat, dar porumbeii s-au ținut, au fost în fața stolului, au coborât, o parte din ei, că au venit nouă deodată, tot repet treaba asta, dar pentru mine toți cei 9 sunt la aceeași valoare ca și cu primul, deci nu pot să spun că ar fi altceva, dar mă bucur tare mult de prima etapă. Acum așteptările au început să crească, că fiind a doua zici, ok, prima ai făcut treabă, hai să vedem să facem și pe a doua. Nu, important e porumbeii să vină acolo pe față, să vină aceiași porumbei, să legăm ceva, pentru că noi jucăm la normă aici în țară, la noi în România, nu neapărat la etapă. E fain să câștigi etapa, dar trebuie să legi normă și să te clasezi în primul rând top 3 județean, provincial și după aceea, de ce nu, și național, dacă ar fi super. Da. Am înțeles că o etapă puțin mai grea, chiar dacă de la aceeași distanță. Da, avem soare, avem un vânt, la plecare a fost un vânt mai slab de 5 km din față, iar pe sosire va fi un pic de rafală, 10, 12, 15 km, un pic de lateral față vântul. Deci, să zic că nu o să mai vină cu 1450 de metri ca data trecută, poate o să vină cu 1350, 1250, depinde cum vor trage. Deși totuși e 112 km și dacă porumbelul are resurse și porumbelul în principal are resurse să tragă tare și la 100 de kilometri să vină cu viteză destul de mare, chiar dacă e vânt în față. Am înțeles. Păi hai să vedem. Eventual ne auzim peste câteva minute odată ce am venit. Andrei, s-a încheiat și concursul oarecum, au venit porumbei acasă, o etapă mai grea puțin decât etapa trecută, cu 7900 porumbei, peste 7099. Da? Ai avut câțiva porumbei, primii 50, nu știu câte este exact. Da, de data asta au intrat bine, nu mi-a venit atât de bine mie porumbei de data asta. Au venit care trebuie. Da, au venit care trebuie. În primii 6 sunt 4 care au venit și data trecută pe față. Chiar și o femeie care a stat un pic mai mult afară data trecută, dar asta nu e. Felicităm câștigătorii, de data asta familia Luca, ce a câștigat, se pare, pe live, e locul 1. Și au intrat bine și Lușanta și ceilalți colegi. Deci nu joc singur pe aici, am concurență mare și o etapă te bucuri, alta mai stai, încerci, tragi tare pentru următoarea etapă. Dar una peste alta, eu sunt chiar mulțumit de cum au venit porumbeii, cel puțin primii 30 au venit cât de cât ok. Legați chiar și un stol mare la 9 și 3 minute, primii sosiți la 8.57 au avut o viteză de 1280, așa cum vă spuneam mai devreme, nu o să fie chiar atât de mare viteza, dar una peste alta e bine. Da. Însă ne mai așteaptă câteva luni de muncă, poți să zici, adică, uite, tocmai acum a venit un porumbel. Exact. Mai sunt încă multe concursuri care te așteaptă. Anul ăsta o să joci și la maraton sau doar ți-ai adus? Nu, doar am adus matca de maraton și am pui care urmează să se dezvolte pe anul viitor. Poate încercăm la maraton, vedem cum vor fi. Dacă e o etapă mai ușurică așa, eu nu sunt adeptul să uzez porumbelul în primul an și atunci lasă să se mai dezvolte, lasă să zboare până la 500 de kilometri și după aceea le dăm, la 2 ani de zile îi punem să zboare maratonul. Spune-ne cu ce aștepți porumbei acasă și în același timp cu ce îi pregătești, cum pentru etapele astea care
relativ mai ușoare primele etape. Recuperarea e cam la fel, cu un ceai din plante, ceai hepatic, ceai de infecții respiratorii, nu contează, fie un ceai sau chiar naturalin poate să fie, dar eu prefer să fac un ceai, niște probiotic, aminoforte sau un produs pe bază de aminoacizi. La mine funcționează aminoforte sau mai folosesc alternativ și bioelectronul, ca să nu așa, și miere. Și trebuie să mai vină și lămâia, dar azi am venit fără să mă mai bag pe la magazin și n-am mai luat lămâi, dar pun și lămâie, asta e modul de recuperare. Acum la primele etape sunt și eu mai lejer un pic, nu necesită atât. Pentru pregătirea porumbeilor? Pentru pregătire, produs pe bază de iod Impact, merge 2-3 zile sau 2-3 ape, 4 ape acum la început, 2 ape la început, 4 ape mai încolo și creștem 5-6 ape adăpări. Cam asta ar fi la mijlocul săptămânii și un mor activ cu un detox așa a doua zi, a treia zi după sosire pentru detoxifierea organismului. Asta ar fi bine de făcut. Acum, după cum văd porumbeii, nu necesită o recuperare proteică mâine, deci o să fie mâncare curată, un pic poate un Sedo Plus sau un Hepatro recuperator, ceva protector. Da. Te așteaptă o etapă de la Budapesta, mi se pare? Da, creștem distanța, de la 112 trecem la 206-207 km. Mod normal ar trebui să fie tot așa lejer. Antrenăm o dată de 2 ori pe săptămână cu mașina, săptămâna viitoare. În rest, observăm zborul în jurul crescătoriei. Asta e un indicator foarte bun pentru etapă. Și pentru mine ar fi un indicator bun, totuși au făcut baie, chiar ieri am avut masculii doi, au plonjat direct în apă, un blue salt în apă, asta o facem, prefer să dau așa în jurul amiezii, fac o baie în ziua îmbarcării, picături, yellow drops, cu o zi înainte de îmbarcare și astăzi vor primi picătura yellow drops, fiecare porumbel, câte o picătură per porumbel. Și folosesc Belga Drops sau Avisana doar în nări acum și Belga Drops pe ochi, le pun picături și înainte de etapă și după etapă să curățăm. Da. Ce să zic, Andrei, mulțumim că ne-ai primit, a fost o experiență frumoasă și de începutul ăsta de an, ne-a fost dor probabil la toți să stăm să așteptăm porumbei. Acum fiecare cu pasiunea lui, pentru că mulți sunt fani de maraton și spun că au trăiri mai intense. Mai intense la maraton. Eu le trăiesc intens și la viteză, pentru că până la urmă aici totul e mai calculat, că știi când vin porumbei, când te aștepți, știi dacă te-ai bătut sau nu la maraton, e așteptarea aia, trebuie să vină porumbelul, a venit, bun, îți pe față. Stai că poate mai am pe unul în spate care poate să mă bată, dar asta e altă, acolo, da, pasiunea e mai mare poate un pic la maraton, pentru că sunt mai mulți crescători care zboară maraton decât viteză, dar în schimb viteza pentru mine e muncă și disciplină de a veni și asta cu porumbei zilnic, mai multe ore într-adevăr și asta e un pic stresant și pe familie, dar încercăm să le punem împreună, că cred că mulți crescători sunt de acord cu mine că familia un pic suferă în perioada asta de concursuri. Da, acum dacă vrei performanță, exact, trebuie să tai de undeva. Da, sau să existe un compromis. Asta ar trebui să înțelegem toți, să facem un compromis, totuși să oferim timp tuturor celor din jur, celor dragi și chiar și păsărilor până la urmă, că dacă nu le ofer nu mai vin. Da. Mulțumim că ne-ați urmărit. Sperăm, Andrei, să mai întoarcem pe parcursul anului. Da. Și vă dorim un sezon cu cât mai multe reușite și vă salutăm de aici, de la Oradea. Salutare! Salut!